Zâmbetul de sărbători va aduce și în acest an bucuria în casele unor slătineni care nu le pot dărui copiilor lor nici măcar puținele lucruri la care visează. Un brăduț luminat, jucării și dulciuri. Ieri, familia Predatu din Slatina a trăit magia unei seri din ajunul Crăciunului, chiar dacă până la marea sărbătoare a nașterii Mântuitorului mai sunt două săptămâni. Zâmbetul de sărbători este o campanie demarată anul trecut de către organizația PES Activists Old pentru ca aceste zile să fie într-adevăr fericite. În program sunt implicate personalități ale vieții publice, iar 5 familii din Slatina vor primi în acest an darurile pe care nu și le-ar fi permis niciodată. Deputatul PSD Emil Moț este primul care a răspuns acestei provocări lansate de către activiștii PES. Este mai mult decât o bucurie, este sentimentul că am făcut ceva bun și că am reușit împreună cu domnul deputat să aducem într-adevăr zâmbetul pe chipul unor copii. Mirați și fericiți de ceea ce li se întâmplă, Andrei, Loredana și Cătălina, cei 3 copii ai familiei Predatu, s-au alăturat lui Emil Moț la împodobirea bradului de Crăciun. Ieri am făcut bradul cu fiul meu, astăzi fac bradul cu 3 copii minunați. Din punctul meu de vedere este o bucurie atât pentru mine și sper că și pentru ei. Și Moș Crăciun poate a auzit că mai vor și alte lucruri. Și s-ar putea ca Moș Crăciun să mai vină o dată. Emoția părinților care și-au văzut copiii fericiți le-a adus lacrimi de bucurie. Înseamnă o mare bucurie să-mi văd copiii fericiți. Și sunt 3 zâmbete, nu în această casă. Ne bucurăm că poate copiii zâmbi din nou și este o familie și chiar se simt și ei în prag de sărbătoare. Sfioși la început, copiii familiei Predatu au mulțumit acestor oameni cu un colind, iar spiritul Crăciunului parcă aștepta și acest semn ca să le lumineze casa. L-ați cântat pe ăsta? Hai! Când boierinu-s acasă, domn, să-nălțăm. Când boierinu-s acasă, domn, să-nălțăm. Domn, să-nălțăm. Domn, să-nălțăm. Și-a plecat la vânătoare, domn, să-nălțăm. Să vâneze căprioare, domn, să-nălțăm. Să vâneze căprioare, domn, să-nălțăm.